Ghid pentru pacienții din România, diagnosticați recent cu cancer pulmonar. Dacă tocmai ai fost diagnosticat cu cancer pulmonar în România, acest videoclip este pentru tine. Tratamentul cancerului pulmonar a evoluat enorm. Astăzi, să cunoști tipul exact și caracteristicile moleculare ale cancerului poate fi la fel de important ca să îi cunoști stadiul. Iar pentru că accesul la testări specializate, studii clinice și tratamente noi poate varia în România, există câteva lucruri importante pe care merită să le știi încă de la început. Partea 1. Asigură-te că tumora a fost testată corespunzător. Cancerul pulmonar nu este o singură boală. Mai întâi, medicii vor stabili dacă ai cancer pulmonar fără celule mici, NSCLC, sau cancer pulmonar cu celule mici, precum și stadiul și subtipul bolii. În cazul NSCLC, testarea moleculară este deosebit de importantă. Unele tumori prezintă modificări genetice specifice pentru care există tratamente țintite, ceea ce înseamnă că doi pacienți cu forme aparent similare de cancer pot avea nevoie de tratamente foarte diferite. În România, testarea moleculară pentru NSCLC este inclusă în subprogramul național de testare genetică, iar din 2024 programul include și testarea prin NGS. Așadar, înainte de începerea tratamentului, asigură-te că tumora a fost testată pentru toți biomarkerii relevanți. Dacă nu există suficient țesut, întreabă de biopsia lichidă. Și nu presupune că, dacă nu ți s-a menționat nicio mutație, înseamnă că nu există una. Asigură-te că testările necesare au fost efectiv realizate. Partea 2. Ia în considerare un centru specializat în cancer pulmonar. Tratamentul cancerului pulmonar poate implica mai mulți specialiști, de la pneumologie și chirurgie toracică până la oncologie medicală și radioterapie. Poate fi util ca diagnosticul și planul tău de tratament să fie evaluate și într-un centru oncologic sau universitar mai mare, în special înaintea unei intervenții chirurgicale. Centre specializate în cancer pulmonar există în București, Cluj-Napoca, Iași și Timișoara, printre altele. Partea 3. Urmărește noile tratamente relevante pentru tipul tău de cancer. Cancerul pulmonar este unul dintre domeniile oncologiei care evoluează cel mai rapid. Continuă să fie dezvoltate noi tratamente țintite. Însă, acestea nu sunt aprobate peste tot în același timp. Un medicament poate fi disponibil în altă țară cu mult înainte de a ajunge în practica din România. De aceea, este util să urmărești noile tratamente pentru mutația ta. Te poți înscrie pentru actualizările noastre lunare folosind linkul de mai jos. Dacă este aprobat un tratament relevant, discută-l cu oncologul tău. Există căi legale prin care poți obține medicamentul din străinătate mai devreme. Partea 4. Studiile clinice nu sunt o ultimă soluție. România participă la studii clinice internaționale, așa că accesul la tratamente experimentale nu înseamnă neapărat că trebuie să călătorești în străinătate. Și nici nu înseamnă că studiile clinice sunt o ultimă soluție, ele pot reprezenta o modalitate de a avea acces mai devreme la tratamente noi. Platforma ANMDMR te poate ajuta să găsești studiile din România, iar platformele internaționale te pot ajuta să cauți studii în alte țări europene. Dacă găsești un studiu relevant, discută despre el cu medicul oncolog sau contactează direct centrul în care se desfășoară. Am inclus linkurile mai jos. Ideea principală este simplă. Încheiere. În cancerul pulmonar de astăzi, cunoașterea caracteristicilor biologice ale tumorii poate deschide noi opțiuni de tratament. Asigură-te că au fost făcute testările potrivite, apelează la specialiști cu experiență și rămâi la curent cu noile tratamente și studiile clinice relevante. Toate resursele menționate sunt disponibile în linkurile de mai jos, inclusiv actualizările noastre lunare despre noile tratamente din întreaga lume. Vă mulțumim și rămâneți informați!